Bună ziua, fetelor! Bine v-am regăsit pe canalul meu. Eu sunt Livia, iar astăzi vom face încă un video al unei comenzi plasate tot din campania 7, campanie care se apropie de final și în curând, adică din 10 iulie, ne vom putea bucura de ofertele campaniei 8. Aici am albumul 8, care va ține până în 6 august 2019. Este la fel plin de oferte și multe surprize pentru reprezentanți și pentru membrii clubului Yves Rocher, fie ei simpli membri sau lideri. De aceea, pe această cale, vă invit cu mare drag în echipa mea. Persoanele interesate mă găsesc pe privat, pe pagina mea de Facebook, YR by Livia. Instagramul meu este Livia Produse YR. Lăsați-mi acolo un mesaj, iar eu am să revin cu toate detaliile necesare. De asemenea, îmi puteți scrie și aici, în secțiunea comentarii de sub acest video, iar eu voi reveni cu detalii. Și acum haideți să trecem la comandă, deoarece mă cam grăbesc, trebuie să ajung la muncă. Bun, haideți să vedem ce am avut pe comandă. În primul rând, o apă de toaletă din gama Monoi de Tahiti, apă de toaletă care mie mi este foarte dragă. Parfumul acestei ape și a uleiului și a gelului de duș este absolut minunat. Eu sunt super mulțumită de aceste produse și vi le recomand cu mare drag. În această campanie, apa de toaletă este la 99 de lei. Mai departe, tot pe comandă am avut două spume de ras pentru tenul sensibil. Am să fac videoul puțin mai repede, deoarece nu vreau să vă rețin nici pe voi foarte mult și vreau să termin cât mai repede și eu ca să pot să plec. Din gama veche a produselor pentru îngrijirea părului avem două șampoane stimulatoare anticăderea părului. Trebuie să mai fie încă unul pe aici prin colet. Mai departe am avut pe comandă două geluri de duș din gama Monoi de Tahiti și iar unul l-am comandat pentru mine. Pe acesta am să-l desfac să văd cum miroase. Și miroase superb. Eu sunt super mulțumită de aceste produse și vi le recomand cu mare drag. Este un parfum foarte potrivit pentru vară și care persistă, să știți. Da, ziceam că sunt 3 șampoane anticăderea părului din gama veche. Din gama nouă a produselor pentru îngrijirea părului avem așa, clienta mea și-a ales un șampon reparator și un balsam reparator. Iar aceste produse sunt la ofertă 2 plus 1 gratis și așa și-a putut alege clienta mea acest șampon pentru volum la 300 de ml. Mai departe, tot la oferta 1 plus 1 gratis, am pe comandă aceste două măști dezincrustante cu cărbune activ. Una este pentru o clientă, cealaltă este a mea și am să o desfac să vă arăt cum arată. Da, cam așa este culoarea în interior. O să-mi pun puțin pe mână. Și evident că am să revin cu părerea mea despre această mască după ce am să o folosesc. Așa arată ea. Nu știu dacă puteți vedea. Mai departe, avem pe comandă un set format din 3 mini-produse în varianta travel size, iar acesta conține o cremă de față și de corp la 30 de ml, un demachiant bifazic la 50 de ml și o cremă pentru mâini la 30 de ml. Acest set s-a putut achiziționa la doar 15 lei la achiziționarea unui produs pentru îngrijirea părului, pentru îngrijirea tenului, mă scuzați, și avem această cremă din gama Anti-Age Global, o cremă regeneratoare de noapte. Mai departe, tot la produsele pentru îngrijirea tenului avem această apă micelară din gama Sensitive Vegetal la 390 de ml. Este potrivită pentru tenul sensibil și încă un set acesta din varianta Travel Size. Mă scuzați bulbele, dar nu știu, mă grăbesc și din cauza aceasta probabil se întâmplă toate acestea. Tot pe comandă am avut și două ape de toaletă din gama My Green Summer, un gel de duș nectar cu aromă de nucă de cocos, un spray cu protecție invizibilă cu factor de protecție 15, un balsam reparator din gama veche, încă o apă de toaletă Monoi de Tahiti, o apă de parfum Ouïe à l'amour, un Evidence, încă un gel de duș la 400 de ml, nectar cu aromă de fructul pasiunii și ghimbir. Iar eu am primit la primul prag acest mascara
Sexy Pulp Negru Extreme. Este un mascara pe care eu l-am folosit și pe care o să-l folosesc cu mare, mare drag după ce mi se termină cel pe care l-am desfăcut deja. Și la pragul 2 am primit această apă de parfum, Commune Evidence, care mie îmi place foarte mult. Sticluța este în ediție aniversară, 60 de ani Yves Rocher. Fetelor, cam acestea au fost produsele din această comandă. Eu vă aștept cu mare, mare drag în privat să-mi scrieți dacă doriți să vă alăturați echipei mele. V-am spus unde mă găsiți, pe Facebook, YR by Livia, Instagramul meu este Livia Produse YR, scrieți-mi acolo în privat, iar eu am să revin cu detaliile necesare. Vă mulțumesc mult pentru susținere, pentru că mă vizionați și vă aștept în curând la un nou video. Vă pup și să ne revedem în curând sănătoși. Pa, pa!